Bună, sunt Cătălina și sunt la liceul Ile Caragiale. Astăzi vom vorbi despre celebra carte Torturați pe artist. În privința aceasta ne vor ajuta câteva colegi. Nu e așa că v-ați săturat de cărțile de genul a fost odată? Ei bine, această carte este cu totul și totul despre altceva. Care este impresia ta despre carte? În opinia mea, romanul Torturați pe artist prezintă o poveste surprinzătoare și totodată amuzantă. Joy Cowell știe să seducă cititorii ca de fiecare dată. Ce te-a determinat să citești cartea? Sincer, nu am avut de ales, dar mi-am dat seama că această carte este una care chiar merită citită. Nu-mi imaginez cum de autorul a reușit să îmbine atât de armonios comicul cu dramaticul. În această carte, micuțul Vincent este manipulat de mama sa și de cei pe care îi credea prieteni, totul în schimbul banilor. Dacă ar fi să vă puneți în locul unui personaj, care ar fi acesta? Vincent, deoarece în ciuda tuturor obstacolelor și suferințelor, el se poate numi cu adevărat un artist. Foster Lipovitz, deoarece mi-aș dori să stăpânesc lumea. Harlan, deoarece consider că este un lucru minunat să fii impresar și mai ales să-i îndrum pe cei înzestrați cu talent către succes. Scopul nostru a fost să vă convingem să citiți această minunată carte și să nu o considerați o lectură plictisitoare. Bună, sunt Cătălina și sunt Despre ce este vorba în această carte? Le dau un sfat cititorilor. Descoperiți singuri. Însă